tine, dar ar dragostea în tine. Oh, dar ar dragostea în tine, frumos dansez pe tine. Dar ar dragostea în tine. Săptămâna viitoare așa dansăm la noi toți. Și da, băieții, haideți vă rog frumos ceva frumos pentru domnii noștri. Hai! Haide! Bine așa și hai! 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 Bine, bine, bine așa! Ha! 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 Hey! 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 Bine! Cățeaua dracu s-a peste cap. Buzele tale duși ca mierea, ochii tăi mi-au puterea, gura ta-ndă fi orice mi-ai făcut că mă omori. Au, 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 au. Buzele tale duși ca mierea, ochii tăi mi-au puterea, gura ta-ndă fi orice mi-ai făcut că mă omori. Au, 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 au. Aha. Și pentru că ziua în care ai sărutat-o s-a schimbat total, de la mădă pentru Andrei, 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 de la Mădălina pentru Andrei, Andrei, haide! Bine, bine! Hai da, hai! Așa. Ia ce spune acolo. Nu credeam că o să mă drăgostesc. Ia-uzi mă dă. Și cu Andrei să mă căsătoresc. Buzele tale duși că mierea, ochii tăi mi-au puterea, gura ta-ndă fi orice mi-ai făcut că mă omori. Au, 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 au. Buzele tale duși că mierea, ochii tăi mi-au puterea, gura ta-ndă fi orice mi-ai făcut că mă omori. Au, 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 au. Haide, haide! Soacra mare, soacra mare, soacra mare, soacra mare, socru mare și toată lumea. Bine! Sus! Sus! Hai, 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 hai! Foarte bine! Bineînțeles pentru Nășicu și Nășica! Să trăiască nașii mari din această seară! Auzi ce spune? Auzi ziua în care tu m-ai sărutat. Aoleu! Mi-a dat toată viața peste cap. Mă, cumnate, mă! Buzele tale duși ca mierea, ochii tăi mi-au puterea, gura ta-ndă fi orice mi-ai făcut că mă omori. Au, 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 au. Buzele tale duși ca mierea, ochii tăi mi-au puterea, gura ta-ndă fi orice mi-ai făcut că mă omori. Au, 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 au. Hai, hai! Bine, bine! Bine, bine! Hai da, hai! Pentru toată lumea care se distrează, pentru toți invitații noștri, haide! Aha! Și mai vine o melodie pentru Cinerică și Mireasa și pentru toți cei care iubesc. Melodia spune cam așa, atenție! Toate diamantele le cumpăr pentru tine, le cumpăr că meriți, toată dragostea susțiți. Toate diamantele le cumpăr pentru tine, le cumpăr că meriți, toată dragostea susțiți. Bine așa! Pentru toată lumea sus!
asta-mi da vergheta, dragostea mea, ca să te câștig, că m-am îndrăgostit. Mădălina, îți cumpăr planeta, asta-mi da vergheta, dragostea mea, ca să te câștig, de tine m-am îndrăgostit. Toate diamantele le cumpăr pentru tine, le cumpăr că meriți, toată dragostea s-o șit. Toate diamantele le cumpăr pentru tine, le cumpăr că meriți, toată dragostea s-o șit. Hey! Hai, hai! Foarte bine! Foarte frumos, mulțumim pentru aprecieri. Hai să facem hora mare, fraților. Bine, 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 așa. Așa, așa. Ia uzi la generică pentru mireasa lui. Am nevasta potrivită, nici grasă, nici scândurică. Ea e pofta inimii pentru soacra mare, cea mai mândră soacră mare. Sufletul mi-e împăcat, a trei al meu s-a însurat și nu m-a făcut de râs. Ține soacra fruntea sus, au puica durdulie, are de om la dragoste, foc la inimioară și zilele și nopțile. Puica durdulie, are de om la dragoste, foc la inimioară. Trageți hora mai acolo că nu mai au loc aici. Haide, haide, haide. Bine, bine, surioara și mireasa. Să facem hora mare așa cum trebuie. Atenție la picior, do majorul. 1, 2. Gata, s-a terminat. Iau ce spune de la surioara pentru mireasa noastră. Atenție! Astăzi se mărită sora mea și de lacrimă și nu pica. Astăzi se mărită sora mea și de lacrimă și nu pleca. Nu mai plânge surioara mea pentru cea mai frumoasă soră din lume, Mădălina noastră, auzi. Nu mai plânge surioara mea, astăzi ștergeți lacrima la altar în fața popii, țineți lacrima în ochi. Vine așa, vine așa. Sus cu hora. Hop, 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 hop. Trească și socru mic, soacra mică, soacra mare, socru mare și toată lumea. Hai da! Spune surioara mea la cununie a stat numai lângă tine. Surioara mea la cununie a stat numai lângă tine. Nu mai plânge surioara mea, astăzi ștergeți lacrima la altar în fața popii, ștergeți lacrima în ochi. Bine, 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 hora!
Atențiune, atențiune, stați așa, mai spuneți odată, doamnă, că sunt cablat aici și n-am înțeles. Ia. Pentru Cami și Cătălin, de la Gianina și Cătălin, cine numele mi-l poartă, dominor. Atenție la picior. Ia ce spune acolo. Auzi. Cine seamănă cu mine, cine numele mi-l poartă. Comandă. Mă mândresc că am cu cine am băiat și am și fată. Cine seamănă cu mine, cine numele mi-l poartă. Mă mândresc că am cu cine am băiat, da, am și... Îmi cer scuze, a fost comandă melodia asta. Hai da, hai da, hai da. Asta e, dacă nu mă iertați, îmi cer scuze. Aha, aha. Vezi cum îți iei bătaie la nuntă, până să vrei. Ia ce spune acolo. Tot ce-am făcut în viața, și la rău, dar și la bine, copiii mi-au dat speranță. Ia atențiune. De la Fini, Cătălin și Camelia pentru Cătălin și Janina. Mulțumim frumos pentru nașilor. Cine seamănă cu mine, cine numele mi-l poartă. Mă mândresc că am cu cine am băiat, da, am și fată. Cine seamănă cu mine, cine numele mi-l poartă. Mă mândresc că am cu cine am băiat, da, am și fată. Haide, haide. Hai, hai. Oba. Oba, nu, și oba. Vă rugăm frumos să aprindeți luminile. Ia-o ce spune acolo. Ai copii, ai bucurii, ai zâmbetul lor în casă, zi de zi contracte spații, Mariane, să le faci viața frumoasă. Cine seamănă cu mine, cine numele mi-l poartă. Mă mândresc că am cu cine am băiat, da, am și fată. Haide! Cine seamănă cu mine, cine numele mi-l poartă. Mă mândresc că am cu cine am băiat, da, am și fată. Ia-o ce spune. Ta-ra-ra, ta-ra-ra, ta-ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Bine, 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 așa. Ta-ra-ra. Hai, da, sus. Asta e. Au ce spune. Nu-i mai mare bucurie cum e în sufletul meu, mă. Seara când mă întorc acasă, mă așteaptă băiatul meu, mă. Cine seamănă cu mine, cine numele mi-l poartă. Mă mândresc că am cu cine am băiat, da, am și fată. Cine seamănă cu mine, cine numele mi-l poartă. Mă mândresc că am cu cine am băiat, da, am și fată. Bine, bine, așa. Sus, sus. Hai, da, hoba. Bine, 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 așa. Hai, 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 hai. Mulțumim, mulțumim. Hai, o dată, hai, hai. Și pentru că melodia asta a fost comandă, veți hai hora mare să măresc, să nu se supere domnii pe mine. Si minoră. Asta e. Așa. Hai, o dată, hora mare.
dacă mă vrei, trebuie papu să-mi iei, mă. Să-mi iei papușinele ca să mă plimb eu cu ele. Neicuță, dacă mă vrei, trebuie papu să-mi iei, mă. Să-mi iei papușinele ca să mă plimb eu cu ele. Ale naibii, uite-le, cum îmi merg picioarele. Nu papuci, rug și sandale, joc și cu tălpile goale. De soacră mea ce mă potrivesc cu ea, mă. Și la oi la tot ce vrei, parcă aș fi fata ei, mă. Dragă mie de soacră mea ce mă potrivesc cu ea, mă. Și la oi la tot ce vrei, parcă aș fi fata ei, mă. Ale naibii, uite-le, cum îmi merg picioarele. Nu papuci, rug și sandale, joc și cu tălpile goale. Haide! Bine, bine, așa! Pentru minesica noastră, pentru cinerică, nașii mari, socrii și toată lumea. Hora Mare Levis! Așa se joacă, nu? Perfect! Asta e! În figuri! Hai, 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 hai! Și la minor! Ia-o zis, doamnele! Nu-s bogată, n-am avere, dar tot ce am îmi par cu plăcere. Că și eu la rândul meu am primit atunci când mi-a fost greu. Nu-s bogată, n-am avere, dar tot ce am îmi par cu plăcere. Că și eu la rândul meu am primit atunci când mi-a fost greu. Și-am văzut cum se întoarce roata, că o mână o spală pe alta și că amândouă spală fața, că nu știu unde te duce viața. Și-am văzut cum se întoarce roata, că o mână o spală pe alta și că amândouă spală fața, că nu știu unde te duce viața. Foarte bine! Sus cu hora! Hai da, hai da, sus! Aha! Așa! Ia-o sus, spune! Am împărțit doar iubire și-am primit în schimb doar amăgire. Că și eu la rândul meu am primit atunci când mi-a fost greu. Am împărțit doar iubire și-am primit în schimb doar amăgire. Că și eu la rândul meu am primit atunci când mi-a fost greu. Și-am văzut cum se întoarce roata, că o mână o spală pe alta și că amândouă spală fața, că nu știu unde te duce viața. Hai, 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 hai! Bine, hora, sus! Nu așa? Și pentru că vreau să vă obosesc, ia mai mișcă cu do majorul, Banatul. Una, două, un, doi, trei și una, două, haide!
mândru m-ai mințit, mândru seara m-au auzit. Dacă tu mândru m-ai mințit, dar mai mințit ce-ai dus cu altul, de afla mândră tu satul. Mai mințit ce-ai dus cu altul, de afla mândră tu satul. Hai, hai, oh, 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 numai așa, sus picior. Bine, bine, bine așa, oh, oh, oh. Hai da, hai da. Da, știi mândră că te iubesc și fără tine nu trăiesc. Da, știi mândră că te iubesc și fără tine nu trăiesc. Dacă tu seara la porcița i-ai dat la alta guriță, că tu seara la porcița i-ai dat la alta guriță. Oba, sus, sus. Bine, bine. Să trăiască cine joacă. Hai sus picior. Oba, oba. Hai, da, sus, sus, sus. Oh, oh. Au și spunea acolo. Ce-mi place viața, mândra frumoasă, buzunarul plin și sticla de vin. Ce-mi place viața, mândra frumoasă, buzunarul plin și sticla de vin. Să iei cu tine ce este bine, să-ți iei aproape cine ți-e frate. Viața-i făcută să o trăiești, femeia-i făcută ca să o iubești. Așa. Sus picior. 1, 2, 3 și sus, sus, sus. Oh, oh. Ha, ha, hai, ha. Bine, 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 bine. Iau și spune. Omule, ascultă și bagă la cama, fă și tu ca mine să vezi că e bine. Omule, ascultă și bagă la cap, fă și tu ca mine să vezi că e bine. Viața-i făcută să o trăiești, mă, mândra-i făcută să o iubești. Să iei cu tine ce este bine. Hai formația sus cu hora. Bine, bine așa. Hai, da. Oh, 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 oh. Bine așa. Iau ce spune acolo. La cât mă iubești de tare, pune lumea la picioare. Să mă învălui cu știi bine în parfum de fericire. La cât mă iubești de tare, pune lumea la picioare. Să mă învălui cu știi bine în parfum de fericire. Bate, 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 inima bate când ești lângă ea. Jură-mi, jură toată viața dragoste, fă frumoase zilele. Bate, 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 inima bate când ești lângă ea. Jură-mi, jură toată viața dragoste, fă frumoase zilele. Ah, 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 oh, oh. Hai da, hai. Sus picior. Hai da, hopa. Și la comandă mai mișcă două. Iau-ți. Hei, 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 da, hop. Prăzuliță, fârmăruțe, la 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 la. Auzi danțul ca la munce, auzi danțul dintre mulți. La ce se joacă mehedi. Vino la la lângă mine, la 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 la. Să te învăț să joci mai bine. Apăsa și fără frică. Ăsta-i dansul iuburică. Aha. Numai, numai.
țuiu în gurică, una, două, sus cu ea. Hai da, hai da. Hai da, hai da, hai da, ho. Bine așa. Ho, ho, ho. Ia atențiune. Nasul la coare de oanele, hai să joace fetele. Sună acordeoanele, hai să joace fetele. Hai da, joacă-me cu foc, la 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 la, apăsa și din mijloc. Hai joacă, nu te lăsa. Una, două, sus cu ea, mână horda. Ho, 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 ho. Au sună saxofoanele, hai să vină fetele. Nu sună saxofoanele, au saxofoanele. Să vină fetele singure. Hai da, joacă-mi cu foc, la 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 la, apăsa și din mijloc, la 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 la. Hai joacă, nu te lăsa. Hai cu hora sus cu ea. Felicitări. Mai puteți să facem și o sârbă? Hai să facem și sârba. Hai da, hai. Bine, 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 așa. Sus, sus. Hai, hai, hai. Ah, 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 ah. Bine, sârba. Așa. M-a născut mama în mașină, tatăl meu a fost șofer. A vrut să mă dea la școală generică, să mă facă pompier. M-a născut mama în mașină, tatăl meu a fost șofer. A vrut să mă dea la școală, să mă facă pompier. Ce să faci dacă mi-e drag și femeile mă plac? E sândru și fac cu mâna, ia-mă Andrei cu mașina. Ce să faci dacă mi-e drag și femeile mă plac? Auzi, e sândru și fac cu mâna, ia-mă Andrei cu camionul. Aoleu, așa, bine. Sus, sus, sus. Așa, sus, sus, sus. Hai cu sârba, hai da sus. Ah, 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 hopa. Bine, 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 bine. Ia-o generică. Pe șoseaua Urziceni-o foc, trece o fată și un șofer, mă. Șoferul trece cântând, fata mare suspinând. Vai, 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 șoferule, o foc. Șoferul trece cântând, fata mare suspinând. Vai, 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 șoferule, mă. Hai, hai. Zi cu sârba. Hai. Zi, zi, zi. Hai, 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 hai. Bine, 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 bine. Hai, da, hai, da. Și ce o să îi se potrivească lui generic, auzi? Ți-a plăcut să mănânci pește? Auzi, la luleagă și crește. Ți-a plăcut să mănânci raci, acum leagă și taci. Vai, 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 șoferule, mă. Că la anul care vine, veni la băiat la tine. Vai, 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 șoferule, mă. Sus cu ea. Au. Așa, vioara. Așa. Hai, hai, hai. Vioara, la bătaie cu sârba. Una, două, sus cu ea, sus. Hai. Așa. Hai, da.
da, da. Haide! Un minut și vă bat la friptură. Ha, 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 haide! Ha, ha, ha. Mai mici una. Ia uite ce spune. Am muierea vrenică, merge la biserică și se roagă pentru mine. Nu mai bea că nu-i bine. Lasă-mă, muierea mea, lasă-mă, nu mă certa. La biserică mă duce, că s-o face lemnul cruce. Lasă-mă, muierea mea, ciocârlia nu o lăsa. Hai cu sârba, hai da, ha, haide, haide, ce vreți voi? Să trăiască la mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Miri să trăiască, nașii să trăiască, să trăiască la mulți ani. Mulți ani trăiască, miri să trăiască, la mulți ani. Nașii să trăiască și socrii să trăiască, să trăiască la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, să trăiască la mulți ani. Mirii să trăiască, nașii să trăiască, socrii să trăiască la mulți ani. Mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mirii să trăiască, nașii să trăiască, să trăiască la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, să trăiască la mulți ani. Mirii să trăiască, nașii să trăiască, să trăiască la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, să trăiască la mulți ani. Mirii să trăiască, nașii să trăiască, socrii să trăiască la mulți ani. Mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani, mulți ani trăiască, la mulți ani. Generica să trăiască, miresica să trăiască, să trăiască la mulți ani. Nașii să trăiască, socrii să trăiască, să trăiască la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, să trăiască la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, să trăiască la mulți ani. Mirii să trăiască, nașii să trăiască, să trăiască la mulți ani. Mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani, mulți ani trăiască, la mulți ani. Socrii să trăiască și adunarea voastră, să trăiască la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mirii să trăiască, nașii să trăiască, să trăiască la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, să trăiască la mulți ani. Mirii, nașii să trăiască, socrii să trăiască, să trăiască la mulți ani. La mulți ani, dragii noștri, să fiți sănătoși și fericiți! Aplauze pentru mirii noștri și nașii noștri! La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire. La mulți ani să trăiți, la mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire. La mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți
mulți ani, mulți ani, mulți ani trăiască. Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani trăiască. La mulți ani să fiți sănătoși și fericiți, dragii noștri. Să aveți case de piatră și tot ce vă doriți. Așa că beau, beau, beau-le spaharele cu prietenarii și cu fetele. Așa că beau, beau, beau-le spaharele cu prietenarii și cu fetele. Haideți toată lumea după noi! Sus, sus! Hei, hei, hei! Cam puțin, soacra mare, toată lumea după noi! Pentru domnul cameraman Socrumi! Cea mai frumoasă imagine! Ia-o-ți miresica! Ce-mi plăcea să o facem la de tare bine mai era. Unde n-ajungeam vreodată, asta mi-era școala. N-am nici bani, n-am nici mașină și de datorii să fur. Am o gașcă și o chitară și asta mi-e destul. Însă pănuțul nu s-a arătat și fericirea iute s-a schimbat. Așa că beau, beau, gole spaharele cu prietenarii și cu fetele. Așa că beau, beau, gole spaharele cu prietenarii. Haideți toată lumea după noi! Hey! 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 Foarte bine, Ginerică și mireasa, domnișoarele! Asta-i săgeata albastră de Băilești! Hei! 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 Și a doua bine! La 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 la. Ia-o, Ginerică! De-abia aștept să te întâlnesc de seară, să ne iubim, să râdem,
să cântă, să tânăjă vecinii de pe scară și până dimineață să dansăm. Pas cu pas ne îmbate ritmul de chitară, ceas de ceas ne îmbate muzica. Fără glas am rămas acum pentru prima oară. Nu te las, vreau să vii numai a mea. La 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 la. La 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 la. Haide, haide! Sus! Sus! La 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 la. Am înțeles că ești a mea minune din prima clipă când te-am întâlnit, să deslegăm pornirile nebune și iarăși o luăm de la început. Pas cu pas ne îmbate ritmul de chitară, ceas de ceas ne îmbate muzica. Fără glas am rămas acum pentru prima oară. Nu te las, vreau să vii numai a mea. La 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 la. A treia piti! Haide! Mânuțele sus, fetele! Hei! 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 La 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 la. Eba! Ia-o și Nerică! De 3 zile cu băieții beau și chifuiesc, că așa îmi place mie viața să trăiesc. Ăsta-s eu în acest fac, sunt și înger, sunt și drag, numai tu numești lume pe bloc. Ăsta-s eu iubesc că foc, nu te-aș mai lăsa deloc. Seara asta poate am noroc. Hopa, hopa până zor, că te văd întreg fibor, că te uiți la mine drept, sare inima din piept. Hop, așa nu te grăbi, ritmul ăsta-i până zi. Draga mea, simte-te bine, acum dansez cu tine. Lai, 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 lai. Eba! Domnișoarele, ce facem? Mânuțele sus! Hei! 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 La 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 la. Pune șprițul, bată-l vină, bune și gustos, că de-l micul ți-e dragă, ești și mai frumos. Ăsta-s eu în ce să fac, sunt și înger, sunt și drag, numai tu numești lume pe bloc. Ăsta-s eu iubesc cu foc, nu te-aș mai lăsa deloc. Seara asta poate am noroc. Hopa, hopa până zor, că te văd întreg fibor, că te uiți la mine drept, sare inima din piept. Hopa, așa nu te grăbi, ritmul ăsta-i până zi. Draga mea, simte-te bine, acum dansez cu tine. Lai, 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 lai. Lai, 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 lai. Lai, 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 lai. Epa! Foarte bine acolo, băieții! La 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 la. De 3 zile cu băieții beau și chifuiesc,
Că așa nu-mi place mie viața să o trăiesc. Ăsta-s eu la ce să fac, sunt și îngeri, sunt și drag, numai tu îmi ești în lume pe plac. Ăsta-s eu iubesc foc, nu te-aș mai lăsa deloc. Seara asta poate am noroc. Hopa, hopa până-n zori, că te văd întreg frivol, că te uiți la mine drept, sare inima din piept. Hopa, așa nu te grăbi, ritmul ăsta-i până zi. Draga mea, simte-te bine, acum dansez cu tine. Rămâneți, rămâneți. Panatul mișcat, sol minor, rămâneți. Ia microfonul, Guțea, ia-o-s. Păi la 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 la. Să vină Gabriel la joc, Gabriel! Haide, haide! Hai sus, toată lumea! Zi, sus, sus! Hai, Monica Lupșe! Ha! Ia-uzi! Bine ieșa de mesimele, am împrejur cu memorele. Bine ieșa de mesimele, am împrejur cu memorele. Doi-ul mai încet, n-auzi? Sus! Haide, haide! Foarte bine! Haide! Foarte bine, foarte bine! Sus! Veniți, frașom, trăi bine, ca noi e nimic cu tine. Veniți, frașom, trăi bine, ca noi e nimic cu tine. Pentru Cinerica, să trăiască Cinerica al nostru. Haide, tate! Atențiune de la Cinerica! O felicitare frumoasă! Haide! Foarte bine, băieții! Și pentru Ionuț, al mai tare frigider după dolci, nu? Frizer! Băieții mei, vreau și acolo sol major, avem o comandă pentru Cinerica. Ia-o scos, spune! M-am născut într-o când tâmpui de ceară și de-am dracu ce era scotem ciocofan. M-am născut într-o când tâmpui de ceară și de-am dracu ce era scotem ciocofan. Haideți țupă, puișorii să deasă și așteaptă seara ca să vină ceara. Haideți țupă, puișorii să deasă și așteaptă seara ca să vină ceara. Foarte bine!
să mă albesc. Eu ceream apă cu vin ca să fiu mai fin. Tata mă spăla cu lapte ca să mă albesc. Eu ceream apă cu vin ca să fiu mai fin. Haideți să mă învăț supă, puișorii sta deasupra și așteaptă seara ca să vină ceară. Haideți să mă învăț supă, puișorii sta deasupra și așteaptă seara ca să vină ceara. Foarte bine! Și au să spune generică. Hai lume la veselie, hai la nota anului. Dacă așa că nu vrea să fie Mirezica anului. Hai lume la veselie, hai la nota anului. Așa că nu vrea să fie, asta-i nota anului. Toți cu mâinile pe sus, faină muzica să dăm. În mâna pe sus să vă veseliți, bine ați venit să fiți fericiți. La toți cu mâinile pe sus, faină muzica să dăm. În mâna pe sus să vă veseliți, bine ați venit să fiți fericiți. Foarte bine, foarte bine. Gălăgie pentru generică și finalițica noastră. Haide! Ce mireasă și ce bine, hai la nota anului. Dar câtă pregăteală, câtă pregătire, identifica anului. Dar ce mireasă și ce bine, hai la nota anului. Dar câtă pregăteală, câtă pregătire, e mireasa anului. Azi cu mâinile pe sus, faină muzica să duc. O mână pe sus să vă veseliți, bine ați venit să fiți fericiți. Toți cu mâinile pe sus, faină muzica ți-a dus. Dar cu mână pe sus să vă veseliți, bine ați venit. Hai, frizerule! Hai, hai! Foarte bine! Ia atențiune, băieții! O felicitare frumoasă de la frizerul pentru generic al nostru! Hai, generică, dă-ți drumul la viață, generică! Cum ai fost toată seara, da? Hai! Foarte bine, foarte bine! La cât mă iubești de tare, pune nume la picior, să mă îmbălui cu știi bine, îmi parfum de fericire. La cât mă iubești de tare, pune nume la picior, să mă îmbălui cu știi bine, îmi parfum de fericire. Bate, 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 inima-mi bate când ești lângă ea. Jură, jură toată viața dragoste, fac frumoase zilele. Bate, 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 inima-mi bate când ești lângă ea. Jură, jură toată viața dragoste, fac frumoase zilele. Așa, Nicușoare!
în parfum de fericire. Bate, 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 bate când ești lângă ea. Jură, jură, toată viața dragoste, om frumoasă zilele. Bate, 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 inima, bate când ești lângă ea. Jură, jură, toată viața dragoste, om frumoasă zilele. Foarte bine, saxul! Dar eu că sunt cu tine, mă dă mare, mă dă mare. Eu că sunt cu tine, am multă valoare. Da, da, viața mea, toată la generică pentru Miresica lui, pentru viața lui, inima lui, mireasa lui frumoasă. Da, da, viața mea, toate cu sta inima mea. Da, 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 te iubesc, fără tine nu trăiesc. Da, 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 viața mea, inima mea, da, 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 te iubesc, fără tine-mi trăiesc. Foarte bine. Foarte bine, foarte bine. Haide, Vicent, să te auzim și pe tine. Miresica să trăiască, nașa să trăiască, să trăiască la mulțea. Mulți-ani trăiască, mulți-ani trăiască, la mulțea. Miresica să trăiască, nașa să trăiască, să trăiască la mulțea. Mulți-ani trăiască, mulți-ani trăiască, să trăiască la mulțea. Miresica să trăiască, nașa să trăiască, să trăiască la mulțea. Mulți
mulți-ani trăiască, mulți-ani trăiască, să trăiască la mulți-ani. Miresica să trăiască, nașa să trăiască, să trăiască la mulți-ani. La mulți-ani să trăiască Miresica și Nășica. Bun, cui punem valul? Da. Cumnata sau cumnata sau soția lui cumnatul, iubita cumnatului. Mulți-ani trăiască, mulți-ani trăiască, la mulți-ani. Cumnata să trăiască, cumnata să trăiască, să trăiască la mulți-ani. La mulți ani. Urmează domnul Generică, nu? Asta a fost floarea ta, Generică, ce te-ai cununat cu ea, mă. A fost vală de monașii adusă de domnii nași. A fost vală de monașii adusă de domnii nași. Lui punem floarea. Mulți-ani trăiască, mulți-ani trăiască, la mulți-ani. Mulți-ani trăiască, mulți-ani trăiască, să trăiască la mulți-ani. Miresica, dar buchetul nu-l aruncăm, buchetul. Haideți toate domnișoarele în spatele Miresei să prindem buchetul. Toate domnișoarele și... Opa! Dumneavoastră ce căutați acolo, domnișoară? Domnișoară? De cât 3 domnișoare avem? Cum spune Generica, auzi, de că nu mai poate, moșul tot domnișoară se numește. 1, 2, 3 și... Opa! Mai așteptăm fetele. Hai, Miresica, 1, 2, 3 și... Opa! Mulți-ani trăiască, mulți-ani trăiască, la mulți-ani. Cumnata să trăiască, cumnata să trăiască, să trăiască la mulți-ani. La mulți-ani, dragilor, să fiți sănătoși și la pungă groși. Mai facem o horă frumoasă de încheiere? Haide, mi major. Hai, tari cântă ca la ras, haideți la horă, haide, nu mai stați. Lăutarii cântă ca la voi la ras, hai cu toții horă, are nu mai stați. Ia-uzi, păi mă prind cu mândruța, să jucăm, mai frate, să jucăm în horă, să nu stăm deoparte. Mă prind cu mândruța, să jucăm, mai frate, să jucăm în horă, să nu stăm deoparte. La mutare ghidete, ca la romanații, hai cu toții horă, haide, nu mai stați. La mutare ghidete, ca la romanații, hai cu toții horă, haide, nu mai stați. Opa! Opa! Și de la echipa noastră de filmare, pentru cameramanul nostru de socru mii, zi una, zi două, ia-uzi. Hai la ora mare, cu toți să jucăm, că e sărbătoare, ora să începem.
hai la ora mare, toți să jucăm, măi, că e sărbătoare, ora să începem. Lăutare câtă, ca la romanați, hai cu toții ore, haide, nu mai stați. Lăutare câtă, ca la romanați, hai cu toții ore, haide, nu mai stați. Ia-uzi! Păi uită-l pe Nea Gheorghe cu țaica Anica, cum-dă cu piciorul și rupem o pinca. Uite-l pe Nea Gheorghe cu țaica Anica, cum-dă cu piciorul și rupem o pinca. Lăutare câtă ca la romanații, hai cu toții ore, haide nu mai stați. Lăutare câtă ca la romanații, hai cu toții ore, haide nu mai stați. Hei! Să vă dea Dumnezeu sănătate, oameni buni. Hai un meneido pentru fete acum, hai! Seară bună, dragilor, să fiți sănătoși și fericiți!